alături de noi pe domnul Pirog Altinoflar, team leaderul Băncii Europene de Investiții, care ne sprijină în realizarea, ne acordă asistență tehnică și ne sprijină în construirea acestui megaproiect. Ministerul Sănătății realizează nu un proiect, un megaproiect. Deci, vorbim de programul celor 3 spitale regionale în valoare de peste 1,6 miliarde de euro, care în 2014 era la stadiul de idee, iar în acest moment a ajuns la stadiul de proiect. În 2018 a fost înființată în cadrul Ministerului Direcția de Monitorizare și Implementare de Spitale Regionale, care s-a ocupat alături de experții Băncii Europene de Investiții în realizarea studiilor de fezabilitate și ulterior, în 2019, Ministerul Sănătății a semnat și cu Banca Europeană de Investiții, Divizia PASA, un acord de asistență tehnică privind sprijinirea Ministerului atât în construcția cu experți internaționali cu o vastă experiență pe construcții de spitale, cât și experți pe sănătate publică, pentru că aceste proiecte nu implică doar o simplă construcție. Spitalele nu sunt simple clădiri, au o altă viață în interior, au alte circuite, sunt proiecte mult mai complexe și sunt proiecte transformaționale. Deci, alături de aceste construcții vom realiza și o reformă a sistemului sanitar. Sprijină echipa Ministerului zilnic. După cum știți, contractul de proiectare pentru Spitalul din Iași a fost semnat. Știm că cel pentru Cluj, contractul de proiectare pentru Cluj se va semna în curând. Da, în alegerea România vor fi construite 3 spitale regionale, Craiova, Cluj și Iași. Spuneți-ne în ce stadiu se află proiectul și aici ne referim la spitalul regional care va fi construit la Craiova. Mulțumesc mult! Într-adevăr, Ministerul Sănătății are ca și prioritate construirea 3 spitale regionale, dintre care unul este la Craiova, de fapt cel mai mare spital din cele 3, ca și posturi și dimensiune. Este un proiect de 603 milioane de euro, care va avea, diferit față de celelalte două, și un centru de tratare a cancerului. Este o prioritate pentru Ministerul Sănătății și pentru Comisia Europeană, făcându-se absolut toți pașii necesari pentru asigurarea finanțării acestui spital. În acest moment avem asigurată finanțarea din 2 programe operaționale, unul deja existent, program operațional regional 2014-2021, iar pentru faza a doua, finanțarea va fi asigurată din program operațional dedicat sănătății, existând o axă special dedicată pentru spitalele regionale. Lucrăm în parteneriat cu UMP-ul, inclusiv astăzi mergem și discutăm intern, suntem un real sprijin beneficiem din partea lor și vom programa inclusiv toate specialitățile și la curriculum se extindă inclusiv la mastere, la program, astfel încât să avem asiguranță. Deci ne preocupă dacă ați observat, tot din aplicațiile de finanțare vom obține bani din contracte și pentru a face training personalului actual și cel care va fi angajat.